Bună ziua și bine ați venit la cel de-al doilea meci al turneului final Feratul Lani, campionatul național de basket masculin rezervat jucătorilor sub 15 ani. Se întâlnesc de la această oră Tonica Bucioasa și CS Otopeni. Competiția are loc în sala regimentului de gardă Mihai Viteazul din București și o puteți urmări live pe YouTube. Tonica Bucioasa a marcat prima aruncare liberă de la Mundele. Foarte aproape de coș, cei de la Bucioasa au combinat acolo în foarte bine Radu Andrei Dumitru cu George Catana. Posesie pentru Tonica Bucioasa. Echipa din Bucioasa a venit acest turneu cu Rareș Andrei Turbat, numărul 5, Ștefan Iescu, numărul 6 și capitanul echipei Radu Andrei Dumitru, numărul 7, David Andrei Pătru, numărul 8, Darius Mihăiță Mandoi, numărul 9, George Adrian Catană, numărul 11, Mihina Ioan Sima, numărul 12, Horia Parnia, numărul 13, Andrei Pupezescu, numărul 14, Vlad Brânzică, numărul 16, Andrei Selter, numărul 18 și Alexandru Florin Căciun, numărul 19. Otopeni acum pe contraatac, o aruncare ratată acolo de numărul 1, Sasha Son. Sasha este pe contraatac și punctează pentru Otopeni, 4-2. Otopeni cu Sasha Son numărul 1, Radu Popescu numărul 2, Andrei Panaită numărul 13, Alexandru Boxe numărul 14, Nicola Son cu numărul 20 și capitanul echipei, iată pe Nicola Son, acum despre care vă vorbeam, pe contraatac după o intercepție, marchează două puncte. Cu numărul 24, Ștefan Ionuț Mihăiescu, 26, Alexandru Boltanu, 27, Vlăduț Mihai Toma, 30, Radu Codașu, 32, Alexandru Dragomir, 34, Albert Stan și 54, David Bănică. Bucioasa în ofensivă prin David Pătru, George Catana acum 6 secunde din atac, o aruncare cu boltă nereușită, însă recuperează foarte bine în ofensivă acolo Rareș Turbatu. Foarte aproape de un fault coș cei de la CS Otopeni. A pătruns excelent acolo Albert Stan și un fault care a fost
cu numărul 14, Andrei Pupezescu. Cisa Otopeni a fost campionă națională cu această generație, 2004, la Festivalul Național de Baby Basket și Mini Basket. A marcat acolo cu numărul 5, Rareș Curbatu, spre bucuria fanilor din Purceasa, care creează o atmosferă senzațională aici în sala regimentului de gardă Mihai Viteazu. 6 la 4 cu primele 3 minute ale acestei partide. Cei de la Otopeni, avantaj minim. Din acest atac al celor de la Cisa Otopeni, un stop shoot al lui Radu Popescu, nereușit însă, și pe contraatac marchează George Catană. A recuperat excelent acolo Horia Parnia. Îmi cer scuze, Andrei Panait a fost acolo cu recuperarea ofensivă pentru Cisa Otopeni după pătrunderea frumoasă a lui Sasha Son. Marchează acum de sub panou Rareș Turbatu. Patru puncte deja pentru jucătorul celor de la Tonica Puceasa. Fault în ofensivă. A fost un blocaj în mișcare acolo, făcut de Radu Popescu. Două greșeli acumulate rapid de către Radu Popescu, care este schimbat de către antrenorul Cătălin Voiculescu. De cealaltă parte, echipa din Puceasa este antrenată de către Ovidiu Parnia. Se apără din nou foarte bine cei de la Cisa Otopeni și pleacă pe contraatac. Două puncte ușoare marcate de către Nicola Son, capitanul echipei. Se încurcă acolo reciproc Rareș Turbatu și cu David Petru și va fi posesie pentru Cisa Otopeni. O aruncare cu baltă reușită acolo de Sasha Son. Ce aruncare spectaculoasă! Abatere de pași a stat foarte bine în apărare Andrei Panait, cu mâinile sus în propriul cilindru, și a apărat excelent la această fază. Cisa Otopeni avantaj de 4 puncte, 12 la 8 la jumătatea primului sfert. Nicola Son încearcă să găsească un culoar de pătrundere, pasează spectaculos la interior. Cei din Puceasa prin David Petru. Foarte bine combină cei doi oameni mari, celor de la Cisa Otopeni, Bănică și cu Pait, și în cele din urmă este faultat și va beneficia de două încăduri libere.
Numărul 5, Robert Schurbat, comite prima greșeală personală. Ofensivă extrem de echilibrată, pentru ce sunt grupe 1 și 5 grupe de aspecte la marcat până acum. O nouă recuperare ofensivă reușită de Rareș Turbatu. 6 puncte și 3 recuperări până acum pentru jucătorul cu numărul 5 de la Puceașa. Iată-l acum la minge. Excelentă îndemânare acolo, a dribat foarte frumos în crossover în fața unui jucător mai mic de talie. Și cross cu fault! Nicolasson a așteptat foarte bine adversarul, a judecat această fază, a avut răbdare și a obținut atât cele două puncte cât și în fault. Să vedem, nu reușește însă să-și completeze cât posibil 3 point play și agresivitatea celor de la CSU Otopeni de Rade în aceste momente. O nouă posesie câștigată chiar în terenul adversarilor, 18 la 12, ultimele 3 minute din primul sfert. Blocaj acolo reușit de Radu Dumitru. Puceasa pleacă pe contraatac și vin două puncte reușite de David Petru. Și este timeout solicitat de antrenorul Cătălin Voiculescu. 18 la 14. Partida în seria de la scorul de 18 la 14 pentru CSU Otopeni în disputa cu Tonica Pucioasa, al doilea meci de la turneul final Fratul Mani al campionatului național de junior sub 15 ani. O competiție care se desfășoară în București în sala regimentului de gardă și este susținută de Winner și Sport Arena Streetball. Paul comis de numărul 14, Andrei Pupezescu. Este prima greșeală personală. Nu, este cea de-a doua greșeală personală, îmi cer scuze pentru... Din nou este faultat Sopanou Andrei Panait.
are deja 7 recuperări jucătorul celor de la CSU Tupin. Ultimele două minute din primul sfert, 22-16 pentru CSU Otopeni, care pleacă pe contraatac și două puncte reușite de Andrei Panait. Andrei Panait, 8 puncte și 7 recuperări, e brusă 4 decisivă. Dintre cele 7 recuperări, 4 sunt ofensive. Evoluție foarte bună până acum pentru tânărul jucător de la CSU Otopeni. Procentaj de 100% la aruncările libere și un index al eficienței de 14 până în acest moment. CSU Otopeni a dominat pe contraatac, a marcat numai puțin de 10 dintre cele 24 de puncte pe tranziție ofensivă. Un minut și jumătate, avantaj de 1 puncte pentru CSU Otopeni, Pucioasa în atac. Abatere de picior. A fost o pasă foarte joasă trimisă de Alexandru Crăciun pentru că echipierul său. Închis foarte bine cei de la CSU Otopeni acolo, o aruncare din spatele semicercului, recuperare ofensivă. A încercat acolo și marchizul Alexandru Crăciun, însă nu a reușit să treacă de numărul 54, David Bănică. David Bănică, fiul fostului arbitru internațional, Stelian Bănică. Sunt 10 puncte avantaj, nu, din nou, diferența scade la 8 puncte. După coșul marcat de Alexandru Crăciun, iată o intercepție reușită acolo de David Petru. Și cei de la Pucioasa marchează 4 puncte foarte rapid.
trec într-o apărare pressing pe tot terenul. Oh, și ce capac reușește acolo Radu Dumitru. A venit cu umbrela 5 secunde. Aruncare în ultima secundă și mingea intră, e de Basel. Alexandru Boltaru marchează în ultima secundă, 29-20 pentru CSU Otopeni după primele 10 minute ale acestei partide. Așadar, după primele 10 minute, CSU Otopeni conduce Tonica Puțasa 29-20. Andrei Panait, lider atât la puncte cât și la recuperări, 8 puncte, 7 recuperări pentru jucătorul celor de la CSU Otopeni. Are și două pase decisive și un capac. A umplut toate căsuțele statistice, chiar după primul sfert, Andrei Panait, iată din nou în acțiune, marchează încă o dată. De partea în cealaltă, Daniel Pătru și Rareș Turbatu, cu câte 6 puncte fiecare, sunt liderii marcatorilor pentru Tonica Buceasa. Stop shoot nereușit acolo al numărului 20, Nicolasson. Să vedem cine va primi greșeală personală. Numărul 32, Daniel Dragomir, a fost sancționat cu greșeală personală, prima pentru jucătorul celălalt de acest Otopeni în acest meci. A ratat prima aruncare liberă, Raiu Șturbatu. O marchează cu puțin noroc pe cea de-a doua.
preferat fără termina acolo Alexandru Botaru. Cel care a marcat la finalul primului sfert, Otto Bazer. Posta 24 de secunde și va fi posesie pentru Toni Capucioasa. Abatere de 3 secunde și CS Otopeni va reveni în atac. Nicolasson conduce această acțiune ofensivă pentru un Otopeni, încearcă o pătrundere până astfel de alantare cu Bolt, nu reușește să pună mingea în coș și șansă de contraatac pentru Pucioasa, care este foarte aproape de finalizare prin numărul 8, David Petru, acesta este însă faultat și va merge la linia de aruncări libere pentru a-și câștiga punctele. A fost cea de-a doua greșeală de echipă pentru Otopeni în acest sfert al doilea și schimbare între frații Sun. A intrat Sasha pe teren și a ieșit Nicolas. Fault ofensiv acum comis de Radu Dumitru. A ridicat prea sus cotul pe acea pătrundere pentru a-și face loc și a fost sancționat de către arbitri. Este prima sa greșeală personală. 7 minute 40 de secunde din acest sfert al doilea, 31-21 pentru CS Otopeni. Intercepție reușită de Ștefan Iliescu și 2 puncte ușoare pe contraatac pentru capitanul echipei din Pucioasa. Sasha Sun acum cu mingea, îl ajută Andrei Panaicu, blocează, însă Sun nu reușește să transmită mingea către coechipierul său. La aruncare de 2 puncte scurtă și pleacă foarte bine pe contratul, dar ce capac reușește acolo David Petru. Să vedem cui va fi acordat faultul. Andrei Panaiti este sancționat cu fault și este prima greșeală personală. Ce capac a reușit acolo mai devreme David Petru, chasing block, cum spun americanii, sub LeBron James. Frumoasă pasă a lui David Petru. David Benică punctează pentru Otopeni 33-25, încă 6 minute din sfertul al doilea. Domină în spațiul de 3 secunde cei de la CS Otopeni cu David Benică și cu Andrei Panait.
fost un fault acolo. Sancționat numărul 13, Horia Parnia. Pilotă frumoasă și două puncte reușite cu mâna stângă. Sasha Frân cu intercepția. Din nou recuperare ofensivă și minge în cele din urmă. Intră în coș, Nicolasson punctează. Se distanțează cei de la CSU Otopeni 37 la 25. Stau foarte bine cei de la CSU Otopeni la capitolul recuperări. 22 față de 18 ale adversarilor. În special însă la capitolul recuperări ofensive, acolo unde au reușit mai puțin de 13, au mai multe recuperări ofensive decât cele defensive, cei de la CSU Otopeni. Ștefan Iescu punctează acum pentru Tehnica Punceasa, în sfârșit din 0 grade. Angajat Panait, a scris foarte bine mingea înapoi la 3 puncte, Nicolasson, complet liber, Panait însă cură Sărbunău după el. Nu a adversat în spațiu de 3 secunde Andrei Panait. Deja în double-double, 10 puncte, 10 recuperări, dintre care 6 ofensive. Două pase decisive și un capac, un indice de 19 al eficienței pentru Andrei Panait până în acest moment. Se rea partida de la scorul 39 la 27, mai sunt 4 minute până la pauza mare a acestui meci. Otopeni, avantaj de 12 puncte, dominând în spațiul de 3 secunde cu Andrei Panait și David Bănică. Reușește să obțină acum un fault Rareș Turbatu. A doua greșeală personală pentru Andrei Panait și un moment de cumpănă pentru antrenorul Cătălin Voiculescu de la CSU Otopeni, cel mai bun jucător al său, a acumulat două greșeli personale. Mai sunt 4 minute din sfertul al doilea. David Bănică, pentru frumoasă, însă nu reușește să înalțe mingea, este însă acolo Andrei Panait care dă cu mătura și cu fărașul și strânge toată mizeria după cu echipierii săi, punând totul în coș. Trecere frumoasă pe la spate acolo George Catană. A fost faultat pe aruncare
și merge la linia de aruncări libere, exact ceea ce spuneam mai devreme. Andrei Panait este schimbat, a acumulat, iată, cea de-a treia greșeală personală, spuneam ceva mai devreme, că este un moment de cumpănă. A ezitat pentru moment să-l schimbe Cătălin Voiculescu. Și iată, a acumulat cea de-a treia greșeală personală. Cel mai bun jucător al celor de la CSU Otopeni este pe bancă în aceste momente. Nicolasson încearcă o pătrundere pe tușă, va fi în continuare posiție pentru Otopen, care mai are la dispoziție 7 secunde pentru a finaliza această acțiune ofensivă. Este schimbare la Buceasa, a intrat pe teren cu numărul 16, Vlad Brânzică. Sasha Son, aruncare cu bază și marchează, e de bază Sasha Son, o aruncare din întoarcere. Foarte frumos a pătuns acolo pe mâna stângă Radu Dumitru. Două puncte ușoare, poate prea ușoare. Și acolo cu un blocaj pe Alexandru Crăciun. Patru puncte și cinci recuperări pentru Radu Dumitru. În timp ce Alexandru Crăciun bifează primul capac în această partidă. Încă 2 minute și 19 secunde din sfertul al doilea, din prima jumătate a acestei partide. Pătrundere frumoasă, s-a pus mingea prea tare în panou acolo Nicolasson. Ce greșeală în celor de la Buceasa, Andrei Pupezescu. S-a uitat acolo pe această aruncare Alexandru Crăciun, a încercat un Eurostep pentru a-și evita adversarul, a lăsat mingea pe inel și a fost faultat, vor fi două aruncări libere, în timp ce de partea cealaltă Vladis Toma a acumulat prima greșeală personală, iar CSU Otopeni sunt deja în penalizare. A fost un fault acolo lui Vlăduț Toma, a doua greșeală personală pentru Vlăduț Toma, vor fi doar încă libere, executate de către Radu Dumitru. Thank you.
Previncii de la acest Otopen în atac, Nicolae Sam cu o pasă frumoasă pentru Ștefan Mihăescu, care însă nu reușește să puncteze. Blocaj acolo reușit de numărul 2, Radu Popescu. A lansat bine contraatacul, acolo David Bănică și este în faultat Nicolae Sam. Ultimul minut de joc, 45-31, iată că cei de la acest Otopeni reușesc să păstreze diferența și fără cel mai bun jucător al lor, Andrei Panait, care a acumulat repede 3 greșeli personale și se află pe bancă. Și așa sunt coast to coast, o pasă frumoasă pentru Bănică, o aruncare din semnul Cârlig, însă... Cei din acest Otopeni mai au 12 secunde la dispoziție în această acțiune ofensivă. A revenit acum pe teren Andrei Panait. Aruncare de la mare distanță ratată acolo de numărul 13, a fost acolo Horia Parnia. Și aici se încheie prima jumătate în acestei partide. CSU Otopeni 45, Atomic Apuceasa 33. Ne reauzim pe această tranziție live în aproximativ 15 minute.
scorul în acest moment este 45-33 pentru echipa din Otopeni. Ambele aruncări libere transformate de către Albert Stan, 46-35 pentru CSU Otopeni. Andrei Panait acum cu o pasă pe contraatac și Nicolasson finalizează. Cea de-a treia pasă decisivă pentru Andrei Panait, care este deja în double-double. După prima jumătate cu 12 puncte și 10 recuperări, nu a evoluat în ultima parte a sfertului 2 din cauza că a acumulat 3 greșeli personale. Antrenorul Cătălin Voiculescu a încercat să-l protejeze pe cel mai bun jucător al său din prima parte a jocului. Încă 7 minute și 56 de secunde din sfertul al treilea. 53-37 pentru un CSU Otopeni. Cei de la Tonica Puceasa au acumulat deja 2 greșeli de echipă. A încercat acolo Sasha Son să marcheze, s-au pus cei de la Puceasa. A oprit pe repede dribbling-ul Andrei Pupezescu, iată-l acum din nou pe conducătorul de joc al celor de la Puceasa. S-a aflat în dificultate acolo Pupezescu. Sincer, de numai cei de la CSU Otopeni au reintrat în posesia mingii. Nicolasson cu un crossover. Au pasat frumos la această fază cei de la CSU Otopeni. Se luptă acolo Andrei Panait. Stop shoot Sasha Son. După pick and roll-ul cu Andrei Panait, n-a reușit însă. Și capac reușit de Andrei Panait, care câștigă mingea. Sasha Son croșetează acolo și un teardrop shot care nu își atinge ținta. Recuperează și îmi dă 2 puncte ușoare marcate de către Albert Stan. Diferența se mărește la aproape 20 puncte, 18 mai exact, și abatere de picior. Este Sasha Son
reintră cu numărul 26, Alexandru Baltaru. Foarte bine a stat Baltaru în defensivă cu mâinile sus acolo și Nicolasson încă două puncte pe contraatac. Time-ul solicitat de antrenorul celor de la Tonica Puceasa, 57 la 37, 6 minute, 21 de secunde din sfertul al treilea. Partida se va relua de la scorul de 57 la 37 pentru CS Otopeni, 6 minute 21 de secunde. După coșurile reușite mai devreme, iată, marchează din nou între timp cei de la CS Otopeni prin stand după pasa lui Nicolasson. Spuneam, după coșurile marcate mai devreme, Nicolasson a devenit principal marcator al celor de la CS Otopeni cu 16 puncte, Andrei Panaita are 14 puncte, ia Andrei Stan 12 puncte. Andrei Panaita își completează evoluția cu 14 recuperări, 3 pase decisive și 2 capace. De partea cealaltă, Radu Dumitru cu 9 și Raiu Șturbatu cu tot cu 9 puncte, sunt principali marcatori pentru Tonica Puceasa. Reușește în cele din urmă să pună mingea în coș Radu Popescu, care se pare are că și are și cea mai tare galerie personală aici în sala regimentului de gardă. Din nou Radu Popescu cu o pasă pentru Nicolasson, alte două puncte pe contraatac. Sunt foarte agresivi cei de la Otopeni în apărare și reușesc să puncteze coș după coș pe contraatac. Nu reușesc cei de la Puceasa să oprească această tranziție extrem, extrem de rapidă. Nu asigură nimeni echilibrul defensiv și iată diferența este acum de aproape 30 de puncte. Amatele de pași și va fi posesie pentru un CS Otopeni. Este Nicolasson, spuneam, principalul marcator al formației sale cu 18 puncte. A mai contribuit de asemenea cu 3 pase decisive. A fost un foul comis numărul 30, Radu Coceașu.
ambele echipe, câte două greșeli în acest scor cu numărul 3. Cu recuperarea, n-are răbdare acolo să așeze în această acțiune ofensivă. Pătrunde Popescu și este foarte aproape de a marca două puncte cu evitarea inelului. Revine pe teren David Bănică. Este Andrei Panaite. Șansă de contraatac pentru Cucioasa și marchează acolo două puncte în George Catană. Primul punct după multă vreme pentru Cucioasa. Au fost 12 puncte consecutive marcate de către jucătorii celor de la CSU Otopeni. Iar cea mai mare diferență de puncte înregistrată până acum a fost de 28 de puncte în favoarea echipei în albastru. Tehnica Pucioasa a acumulat 4 greșeli de echipă. Otopeni în atac cu Sasha Son. Aruncare din spatele semicercului prea lungă însă. Și-a încercat acolo în locul Radu Coceașu. S-au grăbit puțin aici jucătorii celor din acest Otopeni în încercarea de a lansa contraatacul. N-a protejat bine acolo și a reușit două puncte cu mâna stângă Alexandru Crăciun. Sasha Sun reușește un cos spectaculos cu panoul. Otopeni în atac cu Sasha Son, din nou încearcă o pătrundere, este blocat însă acolo de către Alexandru Crăciun. Aruncare din spatele semicercului nereușită de această dată a lui Alexandru Boltaru. El a marcat în ultima secundă a sfertului 1, un coș de la 3 puncte. Încă 1 minut și 20 de secunde din sfertul al treilea. David Bănică l-ajută cu un blocaj acolo pe Sasha Son. Încearcă să combine cei doi, însă apărarea celor de la Pucioasa este la pus de această dată. Marchează Crăciun. Secunde din acest atac
Se luptă acolo la recuperare ofensivă David Bănică, însă comite fault. Foarte bine, a scos acolo pasa Andrei Pupezescu pentru Mandoiu, care a finalizat după o perioadă mai secetoasă. Cei din Pucioasa au început din nou să pună mingea în coș. Au avut însă o serie foarte, foarte dificilă. Foarte bine, s-au luptat, iată, pentru minge și pe contraatac, incredibil, a atat acolo cu numărul 11, Andrei Sărter, și aici se încheie sfertul al treilea. A fost un fault comis de numărul 14, Alexandru Buxe, chiar în ultima secundă. Din sfertul al treilea și vor fi două încă libere pentru Toni Capucioasa. ...69-47 pentru CSU Otopeni. A mai redus un pic de indiferență în cei de la Pucioasa, a fost la un dat un ecart de 28 de puncte în favoarea echipei de lângă București. O echipă care a dominat copios la capitolul recuperării, în special în ofensivă, acolo unde are 23 de recuperări ofensive față de doar 10 ale adversarilor. Raportul complet este 43-34. Sfertul patrulea seria de la scorul de 69-47. Pucioasa, iată, marchează din nou pe contraatac și continuă ranul la 6 puncte consecutive, trecând din sfertul al treilea în sfertul al patrulea. David Bănică a încercat să combine la interior o abatere de picior. Încă 6 secunde de atac. Nu, au fost 14 secunde de atac. Desigur, a fost abatere de picior, s-a resetat cronometrul. Și Nicolasson marchează încă 2 puncte pentru echipa sa. Este principal marcator al echipei. Zeci de puncte pentru Nicolasson. Ancoare din întoarcere și coș reușită de Andrei Pupezescu. A
atmosferă frumoasă creată de fanii echipei din Pucioasa, chiar dacă echipa lor se află la minus 20 în această partidă. Fază de contraatac. Recuperarea acolo în defensivă, David Bonică și Nicolașan înscrie din nou pe contraatac. Nicolașan. Nu, a fost acolo, îmi cer scuze, a fost Ștefan Mihăiescu, face această pătrundere. El este cel care va merge la linia de aruncări libere, revine pe teren Radu Popescu, în locul lui Alexandru Boxe la CS Otopeni. Scapă mingea în aut acolo David Petru. Va fi posesie CS Otopeni. Aruncare cu panoul acolo încercată de Albert Stan. Recuperează ofensiv David Bonică și încă două puncte în contul pivotului celor de la CS Otopeni. David Bonică, 6 puncte până în prezent în această partidă. Iată-l din nou la interior, se luptă și reușește să pună mingea în coș. Destul de deficitar la capitolul blocaj defensiv cei din Pucioasa, mai ales că au și un deficit de talie. Trebuie să lucreze mult mai mult la blocajele defensive în încercarea de a-și îndepărta adversarul de inel. Revine pe teren Andrei Panait, fără îndoială omul meciului până în acest moment. 14 puncte, 18 recuperări, 3 pase decisive, o intercepție și 2 capace. Nu există așadar căsuță în statistică pe care Andrei Panait să nu o fi bifat în acest meci. A marcat Alexandru Căciun pentru Pucioasa. Popescu acum încearcă o pătrundere acrobatică. Recuperează în ofensivă Ștefan Mihăiescu, o nouă recuperare în atac. Faultat acolo Mihăiescu pe pătrundere. A pus din nou foarte bine mingea la interior Andrei Panait. Vede foarte bine jocul de la înălțimea celor de 1,95 m. Andrei Panait, un jucător care volează și în Naționala României. A început basketul la Colegiul Național Aurel Vlaicu, sub îndrumarea profesorului Cristian Teodorescu. Vorbim despre Andrei Panait.
Două puncte marcate de Radu Dumitru pentru Toni Capucioasa. Stan acum, pătrundere frumoasă pe Subinel. A văzut foarte bine Andrei Panait acolo, liber la 3 puncte pe Nicolasson și își trece în cont încă o pasă decisivă. Altruist Panait acolo, era Săpanu, ar fi putut să începe o acțiune individuală. Însă l-a văzut liber la 3 puncte pe care echiparul său, Nicolasson, i-a pasat, iar acesta a scuturat pasa de la mare distanță. Pătrundere excelentă a lui Albert Stan, care a scos mingea de îndurat din buzunar peste mâna adversarului. Și-a lăsat ușor pe panou, încă un capac reușit de Andrei Panait, după ce însă tot el greșise mai devreme și-a răscumpărat imediat greșeala. A rămas Son liber la 3 puncte și încă o dată de la mare distanță Nicolasson, principalul marcator al celor de la Otopeni în această partidă. Nicolasson cu 28 de puncte. O aruncare lungă de 2 puncte care nu își atinge ținta, executată de Radu Popescu și punctajul acolo la Rareș Turbatu. A avut o evoluție bună în primul sfert, dar ești turbat, însă și-a pierdut apoi din energie. Iată, revenind acum cu punct. A forțat acolo acea pătrundere în Radu Dumitru și vine coșul din spatele semicercului marcat de David Petru pentru Toni Capucioasa. 25 de puncte este diferența în acest moment în favoarea celor de la acest Otopeni, care se îndreaptă către victorie în acest prim meci de la turneul final Feratul Mani al campionatului național de junior sub 15 ani, competiție susținută de Winner și Sport Arena Streetball. Următoarea partidă, care va începe la ora 15, se va disputa între Dinamo București și CSU Târgu Mureș. Deocamdată însă mai avem încă 3 minute și 31 de secunde din meciul pe care CSU Otopeni l-a controlat în marea majoritate. Domină și la capitolul statistic, 52 de puncte marcate din interior, din zona vopsită, 29 de puncte marcate în urma recuperărilor ofensive. Acesta a fost principalul atu al celor de la CSU Otopeni, 29 de recuperări ofensive care au adus 29 de puncte. Și desigur contraatacul, 28 de puncte marcate pe contraatac față de doar 14 reușite de adversari. De partea cealaltă, Toni Capucioasa a reușit o evoluție destul de bună în primul sfert. Radu Dumitru are un double-double, 11 puncte, 13 recuperări. Din păcate a comis însă 6 turnover-uri. Șasson cu aruncare și cine altul decât Andrei Panait cu recuperarea ofensivă și cu încă 2 puncte pe tabelă pentru echipa sa.
un foul comis acum de numărul 27 pe Bruce Toma. Desigur, antrenorul Cătălin Voiculescu îi va introduce pe teren și pe jucătorii care au evoluat mai puțin în această după amiază pentru CSU Tăpin. Își va odihni titularii pentru meciurile următoare. Turneul care a început astăzi se va încheia duminica, atunci când vor avea loc finalele competiției. Cele 8 participante la turneul final sunt împărțite în două grupe. Toni Capucioasa, CSU Tăpeni, Dinamo CS6 și Târgu Mureș, de partea cealaltă, o grupă a morții cum CSM București, Slam București, CSM Oradea și Lui București. Ultima partidă a zilei de astăzi va fi de la ora 20:30 de minute între CSM Oradea și Lui București. Partida se va desfășura aici în sala Mihai Viteazu după ce în Liga Națională va avea loc meciul dintre CSA Steaua București și Cluj-Napoca, UBT Cluj-Napoca. Un time a soluționat de Cătălin Voiculescu, 2 minute 17 secunde, 88-67 în sfertul al patrulea. Încă 2 minute și 12 secunde din această partidă. David Bănică acum la interior, întoarcere frumoasă, pune mingea pe lângă inel însă. Sasha Songe, frumoasă schimbare de direcție, o fentă acolo și plecat pe interior, pe pătrundere. Va fi repune din lateral pentru CSU Tăpeni. O nouă recuperare ofensivă, însă David Bănică nu reușește să păstreze posiția pentru echipa sa. Horia Parmia nu a reușit să-și atingă ținta. Frumoasă pasă reușită de Sasha Sun pentru Alexandru Dragomir. Paul Comis de numărul 30, Radu Curceașu.
meci ca un duș rece pentru cei din Buceasa, care spuneam, venea după 7 victorii consecutive în faza a doua, în grupa A, acolo unde au trecut de echipe precum CSM Oradea, CSM Târgu Mureș sau BCSM București, aflate de asemenea la acest turneu final, sau de UBT Cluj și Panathinaikos București, două echipe bine cotate care însă nu au reușit să prindă turneul final pentru juniori sub 15 ani. Abatere de 3 secunde. Rareș Turbato a petrecut prea mult timp în zona vopsită și a fost mâna sancționat de arbitri. Coșul nu a fost valabil. Avantaj de 22 de puncte și CSM Otopeni va încheia victorioasă în această partidă. Exuberanța specifică vârstei se joacă până în ultimele secunde și aici se încheie această partidă 90-68 pentru CSM Otopeni în disputa cu Tonica Buceasa. Următorul meci așadar între CSM Dinamo București și CSM Târgu Mureș, partidă care va începe la ora 15. Rămâne așadar pe canalul nostru de YouTube pentru a urmări partidele de la turneul final Ferat Umani, campionatul național sub 15 ani, o competiție susținută de către Winner și Sportarna Streetball.